Bună! Eu sunt Camelia. Bine ați venit alături de mine în bucătăria gătește-ușor.ro. Astăzi voi face un nou review de aparat, dar de data asta este un aparat foarte bun pentru proaspeții părinți. E un aparat care ne ajută să facem biberoanele cu lapte praf pentru bebeluși. Se numește Baby Breza. Este un fel de expresor, am putea spune, care amestecă perfect laptele praf și apa pentru a-i putea servi micuțului un biberon la temperatura potrivită, perfect amestecat. În curând am să-l desfac, am să vă arăt și vouă cum este acest aparat, ce conține cutia și cum putem să-l folosim. Acesta este aparatul Baby Breza Formula Pro, așa arată el acum. Am să-l demontez bucățică cu bucățică ca să vă explic fiecare componentă în parte. Avem și cărți de instrucțiuni în mai multe limbi. Am să desfac întâi rezervorul de apă. Iese foarte ușor, are capac și este gradat. Punem apă până la maxim și apoi îl setăm în funcție de ce cantitate vrem noi să prepare. Acest rezervor doar se clătește cu apă pe interior, nu se spală în mașina de spălat vase și nu se udă partea inferioară, vedeți, pentru că are componente electrice, deci nu putem să udăm partea asta, putem doar să-l clătim cu apă. Nu trebuie să insistăm cu spălatul pentru că în el punem doar apă. La prima utilizare se folosește cu apă distilată, apoi pentru a prepara biberoanele bebelușului folosim apă fiartă și răcită sau apă plată specială pentru bebeluși. Acesta este rezervorul. Apoi avem rezervorul pentru lapte praf, vedeți că se scoate și el foarte ușor. Capacul se desface urmărind săgețile desenate pe el. Și înăuntru avem niște palete care ne ajută să amestecăm foarte bine laptele praf astfel încât să nu facă cocoloașe. Vedeți că și pe capac are niște chestiuțe care ajută la amestecare. Am să le desfac rând pe rând. Sunt din plastic și sunt foarte ușor de curățat. Pe partea asta scrie să reumplem rezervorul de lapte praf atunci când aceste palete sunt vizibile, înseamnă că s-a golit. Apoi avem o altă componentă care are și o spatulă din silicon, primim și o astfel de spatulă de schimb care tot așa ajută la omogenizare și apoi avem o altă componentă foarte utilă pentru că este gradată în funcție de cantitatea de lapte praf pe care vrem să o folosim. Avem gradații trecute de la 1 la 10. Ele trebuie setate în funcție de laptele praf. În instrucțiunile aparatului Baby Breza avem o listă în care sunt trecute toate firmele producătoare de lapte praf, iar acolo este trecută concentrația pe care trebuie să o folosim în funcție de fiecare lapte praf în parte. Am să-l setez la 6 pentru că asta este concentrația de care aș putea să am eu nevoie. Aceasta a fost componenta pentru lapte praf. Apoi mai avem un dispozitiv care se scoate de aici. Trebuie să apăsăm ușor și iese. Este mecanismul prin care trece laptele praf și apa pentru a umple biberonul. Acesta se scoate și se curăță cu apă și cu detergent pentru bebeluși, dacă doriți. Se bagă la loc foarte ușor. Și mai avem aici o tăviță care se mută în funcție de înălțimea biberonului, astfel încât să fie aproape de pâlnia aceasta prin care curge laptele praf. Pentru că e la ultima poziție, am să înclin un pic aparatul și tăvița iese, iar apoi o punem în funcție de înălțimea biberonului și o fixăm. Am să pun înapoi toate componentele. Se montează foarte ușor și rezervorul de apă. Am să desfac capacul și am să umplu rezervorul cu apă plată. Am să-l umplu până la maxim. Intră 1,5 litru. Am să-i pun capacul și am să pornesc aparatul. Are în spate un buton de on-off.
Vedeți că el a pornit, avem mai multe indicatoare. Avem indicatorul de temperatură. Când este galben intermitent înseamnă că apa nu este suficient încălzită, când este verde constant înseamnă că apa are temperatura potrivită și când este galben și verde intermitent înseamnă că apa este ori prea rece, ori prea fierbinte. Apoi avem indicatorul de cantitate de mililitri, 60, 120, 180, 240 și 300, pe care îl setăm în funcție de cantitatea pe care vrem să o dăm copilului. Apoi butonul de start și butonul de stop. Voi lăsa aparatul să aducă apa la temperatura potrivită. Pentru prima utilizare, așa cum este în cazul meu, se face fără lapte praf și cu apă distilată sau apă plată. Apoi ar trebui să folosim apă specială pentru bebeluș și să punem laptele praf în el. Aștept acum să se încălzească. Am să vă arăt și manualele de instrucțiuni, sunt în fiecare limbă. Acesta este în română. Avem instrucțiunile de montare ale aparatului, butoanele pe care vi le-am explicat și eu, apoi cum se montează efectiv, cum îl punem în priză, cum se umple cu lapte praf, citiți ca să știți cum să-l folosiți foarte bine. Și apoi avem broșura foarte importantă, aceea cu brandurile de lapte praf. Vedeți, este o listă foarte lungă. Avem fiecare brand de lapte în parte, cu fiecare sortiment pe vârstele copilului și diferite necesități. Este foarte important să urmărim această listă, mai ales când folosim acest aparat, pentru că fiecare lapte praf în parte are o consistență diferită și o concentrație diferită și atunci să fim atenți astfel încât biberonul pe care îl facem să fie suficient de consistent pentru bebeluș. Apa a ajuns la temperatura potrivită, ceea ce înseamnă că pot să pornesc aparatul. Am să pun biberonul și am să setez cantitatea. Biberonul are capacitatea maximă de 120, așa că l-am setat pe 120 și îl voi porni. Am terminat etapa de curățare, am să golesc biberonul, apa este călduță la temperatura potrivită. Și acum am să pun lapte praf în recipient. Am să pun laptele praf în recipient. Puteți să-l puneți până la maxim, eu n-am să pun până la maxim, am să pun atât. Am să pun capacul. Puteți să folosiți recipientul practic pentru depozitarea laptelui praf, pentru că se poate umple până la maxim, intră o cutie întreagă în funcție de dimensiunea cutiei. Pentru că am setat la 6, aparatul va ști să dozeze laptele praf la cantitatea de lichid. Acum pur și simplu am să-l pornesc. Primul biberon cu lapte făcut cu lapte praf cu tot este gata, are temperatura potrivită și este gata pentru a fi dat bebelușilor. Cam acesta este review-ul meu despre Baby Breza. Mie mi se pare un aparat foarte util pentru că depozitați în el și laptele praf și apa, doar apăsați pe buton și este gata în câteva secunde, nu trebuie să mai încălziți apa, nu trebuie să mai testați pe încheietură. Cu siguranță simplifică foarte mult munca de părinte începător. Cam atât, sper că v-a plăcut review-ul meu și că mă veți urmări în continuare pe pagina de Facebook și pe canalul de YouTube gătește-ușor.ro. Spor la treabă!